Salutare tuturor, eu sunt Bianca și astăzi vreau să vă zic să vă dezabonați de la Daria Girl Super. Avem 2 hateri și 2 care n-au câștigat la o tombolă, fraților. Adică, pe bune, o tombolă. E o tombolă până la urmă. Ok, astăzi vreau să vă arăt ce s-a întâmplat la această tombolă. Stați puțin că se încarcă. Voi credeți că o să fac. Asta știți că a fost tombola. Da, cine s-a uitat, s-a uitat. 2 hateri, 2 care n-au câștigat la o tombolă. Frate, și al doilea, adică băiatul, o să vedeți aici. Da. Uitați, stai puțin. Prima dată a fost asta, o să vă zic aici. Ui, nu am câștigat. Nu ai putut să mă alegi. De ce nu m-ai ales pe mine? Stai. Unde? Stați că se încarcă. Am ales la întâmplare. Mă minți. Uită-te pe canalul meu. Lasă când o să fac și eu o tombolă, nu te aleg pe tine. N-am nevoie și ceva. Hai mă, mai mult. După uită-te pe canalul meu. Și am zis eu după. Te super de la o tombolă? Nu, dar mă enervez. Lasă că vezi tu de la mine. Hai mă. Nu se vedea scrisul. La comentariul meu nu se vedea. Ce frum e am pisicuța la profil, nu? E un chipistiu, vorbim pe telefon. Din partea mea poți să nu mă alegi niciodată. Data viitoare, când vă anunț și zici tu particip, nici nu o să te pun. Știi ce? Eu acum fac tombola. Da, eu am zis cute la care e pisica aia drăguță. Dar spun, aici am zis ea că nu mai știu că o să vă zic imediat. Ok, dar uită-te pe canalul meu. Da, acum o să mă sinucid dacă nu sunt eu. Ok, fă și știți, da, număr de paranteze, de tombole, că pe mine nu mă interesează și să știi că mâine apare tombola dacă vrei să apari. Dislike de la mine. E vina mea că nu ai câștigat, ori și cum când fac 8 abonați mai fac una. Păi eu ai 8 abonați cu mine, am 7. Și aici zice pur și simplu, am șters niște comentarii pentru că chiar nu aveam chef de ele. Dacă le ștergeți, așa se întâmplă. Pardon, nu știu cum am făcut. Ok, deci vă rog să vă dezabonați de la ea. Eu atât am putut să vă... Și dacă sunteți atenți, am postat video ăsta și o să fie și asta. Spre ceva. Anunț foarte important. Aici am vrut să vă anunț că poate mă las de YouTube. Asta o să fie următorul YouTuber. Scuzați, mă dau mâncat repede și mă doare purta. De-aia vorbesc așa. Că mănânci cu pofta asta se întâmplă ok. 2 dislike-uri de la cei 2 hateri. Vi-l arătăm pe următorul. Să las, nu te Mangle Fest Bear 1987, vă rugăm să vă abonați la ea și la Iris Cristiana și la ce mai e. Măcar am abonați mult. Ce a făcut? Se vede? Aha, ok. O să fac un video de ce nu mi-o arăt, pentru că fața. Chiar nu-mi pasă. Nu că nu-mi place, nu știu de nu pui video cu fața ta. Ce mă? Nu am zis asta, dar eu dau dislike. Da, eu
Nu știu la ce vreau să refer, dar cu ei, da, eu sunt. Ok. Deci de la el chiar mai enervat. Și are 3 abonați, fraților. Îmi dai numărul tău, tu nu pui video cu fața ta, pentru că încă nu vreau să-mi arăt fața. De tine nu pasă. Dacă nu ți-ar păsa, mai lăsa în pace. Măcar mama să-și... Da, știi.